ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom pregăti mâncare de vinete. Pentru această rețetă avem nevoie de 2 vinete, cam de 400 de grame bucata, 2 cepe mari, un ardei capia roșu, un ardei gras gogoșar roșu, 5 căței de usturoi, 5 linguri cu ulei de măsline, o legătură de pătrunjel, sare și piper. Pe lângă acestea vom mai avea nevoie și de 500 de grame de roșii pasate. Începem cu curățarea vinetelor. Le-am curățat de coajă, acum le tăiem în cubulețe. Pe măsură ce le tăiem, le punem într-un bol. Peste vinetele tocate în cuburi, presărăm sare. Apoi amestecăm. Sarea va scoate sucul amărui din vinete. Le dăm deoparte pentru 15 minute. Acum tocăm ceapa și ardeiul. Tocăm și pătrunjelul. Punem uleiul la încins. Apoi stoarcem vinetele. Și le punem în cratiță. Amestecăm și le lăsăm cam 5 minute, amestecând din când în când. După 5 minute scoatem vinetele. Mai punem foarte puțin ulei. Apoi punem ceapa și ardeiul. Amestecăm. Punem puțină sare și piper. Și le lăsăm pentru 10 minute, amestecând din când în când. După cele 10 minute punem sucul de roșii. Amestecăm și lăsăm pentru 5 minute. Amestecând din când în când. Au trecut cele 5 minute, acum punem vinetele înapoi în cratiță. Amestecăm bine. Potrivim gustul de sare și piper. Amestecăm și mai lăsăm să mai fiarbă cam pentru 10 minute. Amestecând din când în când. Dacă vedem că nu mai este lichid deloc, punem puțină apă, cam 100 de ml. Amestecăm și lăsăm să fiarbă în continuare. Apoi radem usturoiul.
Amestecăm și mai lăsăm pe foc câteva minute. La sfârșit închidem focul și adăugăm verdeața. Amestecăm puțin. Și mâncarea de vinete este gata. Dacă v-a plăcut această experiență culinară, vă invit să vă abonați la canalul meu. Nu uitați să lăsați un like și un comentariu cu părerea voastră. Abonarea și aprecierea sunt mici gesturi care mă ajută enorm să dezvolt acest canal.